seara și bine ne revedem pentru o nouă poveste. În seara aceasta îl vom felicita pe maestrul Lică Sainciuc. Cine nu l-a cunoscut pe Lică Sainciuc, atunci nu s-a născut. Am ales alfabetul cu povești. Vă vom citi mai multe povești din interiorul acestei minunate cărțulii. Noi cu ea am crescut. Aici este copilăria noastră. Îi dorim la mulți ani, maestre Lică Sainciuc. Mulțumim enorm pentru toate cărțile și toate picturile lăsate în fiecare carte aparte. Și vom începe cu prima povestioară, Alba ca zăpada. Ele sunt destul de scurte, pentru că este o cărțulie pentru copilașii care încep să citească, să cunoască buchile. Casa era a celor 7 pitici, care în curând s-au și întors de la ocna din munți. Când au aprins lumina, au văzut-o pe Albă ca zăpada, dormind în pat. Cât de frumoasă, au zis ei încetișor, ca să nu trezească, și au lăsat-o să doarmă până dimineața. Deci am aflat litera A. Mergem mai departe. O. Vrăjitorul din Oz. Această aventură îi făcu pe călători și mai dornici să iasă din pădure. Deci se mișcau atât de repede încât Doroteea, obosit, și fu nevoită să meargă călare pe spatele leului. Spre marea lor bucurie, copacii se tot răreau, cu cât înaintau, iar după amiază, pe neașteptate, de dură de un râu larg, care își ducea iute apele chiar în fața lor. Pe celălalt mal se putea desluși drumul de cărămidă galbenă, care trecea printr-un ținut frumos cu niște pășuni verzi, împresurate cu flori colorate, iar însuși drumul era pretutindeni, mărginit de niște pomi plini de fructe delicioase. Era o mare plăcere să vezi această țară încântătoare. Cum să trecem râul?" întreabă Doroteea. E lesne de făcut," răspunse Matala. Pădurarul de tinichea se înșghebă o plută ca să putem pluti către celălalt mal. Mergem mai departe. Am ajuns la litera M. Motanul încălțat. Dar, măria ta, a zis motanul încălțat, ar putea fi ușor pentru un domn mare ca tine să te preschimbi într-un animal mare, însă nu pot crede că te-ai putea face unul mic, șobolan sau șoarec de pildă. Auzit am că poți, totuși în ceea ce mă privește, cred că așa ceva chiar cu neputință. Cu neputință? A răcnit celălalt cu indignare. Ai să vezi! Și cred că vă știți mai departe povestea, că s-a transformat în șoarec. Mergem mai departe. Am ajuns la litera R și vom citi povestea Scufița roșie. A fost odată ca niciodată o fetiță dulce, iubită de toată lumea, dar cel mai dragă era bunicii, care nu mai știa cum să o bucure pe nepoată. Odată i-a făcut o bunițică roșie. Îi ședea atât de bine că de atunci înainte nu a mai purtat altceva în cap și astfel îi se prinse porecla de Scufița roșie. Bravo, mămică! Mergem mai departe pentru o altă poveste. Cenușăreasa. Peste o săptămână, din nou era anunțat un bal la curte și toate se petrecură conform aceluiași scenariu. Însă, cenușăreasa era atât de vrăjită de complimentele prințului că nu auzise bătaia ceasului de la ora 11:45 și abia când acesta a început să bată amiezul nopții, se trezi din vrajă și porni fuga în jos pe scări, fiind urmărită de prinț, dar și de bătăile ceasului. Ding-dong, ding-dong, ding-dong. Alerga atât de iute că pierduse un pantof în drum spre scări. Ding-dong, ding-dong.
dar o ținea tot înainte de frică să nu fie descoperită înșelăciunea. Și la ultimul ding-dong, cel de-al 12-lea se aciuă după porțile palatului prefăcută în starea sa inițială. Îndată a apărut și prințul și începu să-i scodească paza. De n-a văzut pe aici o prințesă, la care aceasta răspundea că nimeni n-a părăsit curtea în afară de o cerșetoare. Da. Mai citim încă o poveste? Punguța cu 2 bani. Ia uitați, o poveste de Ion Creangă. Boierul, văzând de aceasta, s-a mirat cumplit și a zis: Mă, dar dracului cocoșul ăsta, ei las că ți-o dai eu ție de cheltuială, măi crestatule și pintenatule. Și cum ajunge acasă, zice unei babe de la bucătărie să ia cocoșul, să-l zvârle într-un cuptor plin cu jăratic și să pună o lespede la gura cuptorului. Baba cânoasă la inimă de cuvânt face cum i-a zis stăpânul său. Cocoșul, cum vede și ăsta mare nedreptate, începe a vărsa la apă și toarnă el toată apa cea din fântână pe jăratic, până se stinge focul de tot și se răcorește cuptorul. Bancă face și o apăraie prin casă de s-a îndărcit de ciudă hârca de la bucătărie. Apoi dă o bleandă lespezii de la gura cuptorului, iese teafărăși de acolo, fuga la fereastra boierului și începe a trânti cu ciocul în geamuri și a zice: Cucurigu, boier mari, dați punguța cu 2 bani. Mai citim una, da? Ce vom citi? Capra cu 3 iezi. Dragii mami copilași, eu mă duc în pădure ca să mai aduc ceva de-a mâncării, dar voi încuieți ușa după mine, ascultați unul de altul și să nu cumva să deschideți până ce nu-ți auzi glasul meu. Când voi veni eu, am să vă dau de știre, ca să mă recunoașteți, și am să vă spun așa: 3 iezi, cucuiezi, ușa mamei descuieți, că mama va duce vouă frunze în buze, lapte în țâță, drop de sare în spinare, mălăieș în călcăieș, smoc de flori pe subțihore. Da. Și am încheiat povestea în această seară. Noi vă mulțumim că sunteți alături de noi. Noi vă invităm să ne dați un like paginii noastre, canalului nostru de YouTube, Povești de la Vulpița și Leuț, să vă abonați. La fel, și în descriere veți găsi linkul unde puteți găsi alfabetul cu povești. La fel, veți găsi și albinuța. Vă mulțumim că sunteți alături de noi. Noi vă spunem pe curând și pupici!